Salutare, fraților, și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi vreau să vă prezint o mașină, o mașină frumoasă, sport, o mașină care cred că o să vă placă. Nu vă gândiți că e cea din spate, nu ne permite noi așa mașini. E o mașină ieftină pentru toate buzunarele și o mașină care v-am zis, pentru tineri, sport, frumoasă, cu de toate. Așa că stați aproape, priviți acest vlog până la sfârșit și până una alta, ia să vă arăt imagine și după revenim cu detalii. Priviți! Arată bine exteriorul. Hai să vă prezint. Este un Volvo C30, 1.6 diesel, 110 cai putere, 2008. Dar hai să vă arăt și interiorul și după aia aștept părerile voastre în secțiunea comentarii, să îmi spuneți părerea voastră și dacă ați avut un model de genul și ce probleme ați întâmpinat cu această mașină. Hai să vă arăt interiorul și revenim după cu detalii. Fraților, și este dotată cu oglinzi și geamuri electrice. Aici avem reglarea farurilor cu xenon și ce mai e pe aici, deschiderea capacului de motorină. Aici avem maneta cu comenzile de umblat în computerul de bord. Avem comenzi pe volan, frumos. Și aici avem așa, încălzire în scaune, avem aer condiționat, dezaburire, parbriz și lunetă. Putem să ne conectăm și telefonul. Vedeți? Și avem sistem de înaltă performanță. Se aude muzica nea, nu aveți idee cum se aude. Hai să dăm un pic o... Ok. Să o pornim un pic. Ia uitați la prima cheie. Da, fraților, și avem 315.000 de kilometri. Adică are cam mulți kilometri, dar motorul merge foarte bine. Nu știu dacă se aude cum toarce, dar toarce, știi cum? Ca o pisică. Și să vă mai prezint, ia să vedeți. Aici are sistem șmecher de muzică. Se aude foarte bine, nu am acum muzică să bag, să vă arăt, dar se aude foarte bine. Și ce să vă mai arăt, avem cotieră frumos, uitați și voi, auxiliar acolo, cotiera frumoasă, două suporturi de pahare, avem aici și brichetă și partea cea mai tare, fraților, ăsta este aluminiu. Vă vine să credeți? Tot ce vedeți voi gri aici este de aluminiu. Vedeți că are și niște semne de aici, de îndoite, bătut cu ceva. Nu știu ce a făcut. Se vede niște găuri așa. Da, uitați și aici. Ce este cu gri tot din aluminiu. Și mai și la ușă aici. Tot din aluminiu și ăsta. Cam asta e mașina. 1.6 diesel. 2008. Deschidem și ăsta de aici. Să vedem și motorul. Frumoasă. Pielea arată foarte bine, chiar este întreținută. Și în spate avem mochetă roșie spre portocaliu, așa, nu știu. Dar frumoasă, frumoasă mașina. Chiar este întreținut așa interiorul și chiar și pe afară ați văzut-o. Hai să vă arăt și motorul. Ia uitați ce cauciucuri bune de iarnă. Și am și alte jante de vară, de 17, astea sunt iar 16. Vedeți? Dar cauciucurile foarte bune. Uitați și voi cât ce crampon are. Farurile cu xenon frumoase. Și chiar arată bine la vopsea. Nu e zgâriată, prea puțin. Deschidem și ăsta. Și ăsta este motorul. Adică se aude foarte bine. Se aude ca un motor normal, fără sunete ciudate. Da, și voi.
Volvo. Băi, o mașină frumoasă. N-am ce să zic așa multe de motor, doar că se aude bine. Un motor care are un sunet plăcut. Și asta e tot ce contează. Dacă se aude bine și trage, alte probleme n-ar putea avea. E o mașină frumoasă, o mașină tinerească, zic. O mașină sport pentru tineri. Am aici și jante. Ia să arăt ce jante mai am la ea. Vedeți? Jante pe R17. Oricum, sunt frumoase, sunt de vară. Bunicele și astea. Vedeți, da? O mașină bine găsită. Am găsit-o chiar la un preț foarte bun. Și da, cam asta e mașina, fraților. Am vrut să vă arăt și vouă. Poate vă interesează acest model. Dacă vreți să vă achiziționați, să o vedeți și voi mai bine cum arată. Așa că aștept părerile voastre în comentarii. Îmi spuneți ce părere aveți de această mașină și de acest model. Și încă ceva, fraților, să vă arăt și portbagajul. Să vedeți ce încăpător este. Da, el e foarte mic aici. Avem și asta așa. Da, nu e așa mare. Uitați și voi. În cap două trollere. Aici avem roata de rezervă. Ok, acolo cârlig. Da, nu e așa mare. Dar dacă dăm și ăsta jos de aici, în cap trei dinți, nu două. Uitați și voi. Păi cam atât, fraților. Am să vă arăt. Păi cam atât, fraților, am vrut să vă arăt și vouă această mașină, un model frumos, Volvo, dețin și două chei, uitați-le și voi. Da, o mașină frumoasă, mie chiar îmi place, ia să am și cumpărat-o, mi-a atras privirea și spuneți și voi ce părere aveți, aștept curios de comentariile voastre. Și dacă v-a plăcut video, nu uitați să dați un like, să vă abonați la acest canal dacă nu ați făcut-o deja, desigur. Și fraților, până data viitoare, multă baftă tuturor și multă sănătate. Pa!